Noroc! Hai noroc! Salut, Adrian! Umblă vorba că ai fi art director la Kill House Games. Cred că așa am auzit și eu, nu sunt sigur. Cum ai ajuns să fii art director la Kill House Games? În principiu, e un proces foarte complicat în care mi-am luat cartea de vizită și mi-a schimbat titlul de la Art Guy la Art Director. Și nimeni nu s-a plâns, așa că a rămas așa. Sună mai ușor decât mă așteptam. Eu asta încerc să împing oamenii să își urmeze visurile. Tăiat! Nu te îmbraci pentru jobul pe care l-ai, ci să te îmbraci pentru jobul pe care îl vrei. Am înțeles. Erați mai mulți artiști pe vremea când ai devenit art director? Nu, eram doar eu și ca atare eram... Convenabil. Da, e foarte convenabil pentru că nu avea cine să mă contrazică când luam decizii pe artă. În afară de restul din echipă, dar na. Da, uite, vreau să te întreb despre asta, că Kill House Games practic este un studio indie, nu? Da. Cât sunteți în echipă? În momentul ăsta suntem 5-6, depinde cum analizezi. 7 poate. Ok. Asta e formația de la începuturi sau? Nu. La începuturi era doar cei doi cofondatori, era Dan și Mihai. După care, după un an, după ce au lansat Door Kickers 1 în Early Access, am apărut și eu, full-time artist, proaspăt ieșit de pe băncile facultății. Ok. Deci tu nu ai fost cu echipa de la început și că ai adus vorba de facultate. Acum poți să ne zici un pic despre background-ul tău, cum ai de la început? Foarte devreme mi-am dat seama că vreau să fac ceva legat de game development. Că de când am avut primul calculator și am început să joc jocuri, s-a prins ceva acolo și chestia asta e foarte mișto. Okay. Și vreau să fac și eu asta. La mine a fost un pic diferit, că eu mă jucam, dar nu doream să fac ceva în gaming și doar maică mea era care: Marius, nu te-ai jucat toată ziua, nu te plătească nimeni să te joci. Și acum, uite mamă unde am ajuns. Așa. Game development. Exact. Așa. Am fost la liceu la Mateinfo. Ok. Și da, prin clasa 11 am decis să fac 180 de grade și să merg să devin artist când am descoperit că există tablete grafice pe care desenezi și apare pe ecran. Okay. Magie. Și așa am aflat că există și un job și oamenii te plătesc să faci chestia asta și era, ce e asta? Ai aflat destul de devreme în clasa 11, eu am aflat mai târziu despre orientarea asta profesională. Liceul Mateinfo, cu ce pregătire în direcția artistică ai avut după ce ai descoperit tableta? Aproape zero. Când am decis să merg pe direcția asta, am căutat prima oară, ok, ce facultăți pot să fac. Mi-am dat seama că nu prea am foarte multe opțiuni în România pe fix ce vroiam eu să fac. Facultăți în game development. Da, adică mai mult artă digitală și chestii practice în domeniul ăsta decât pictură și chestii. Deși știu foarte mulți artiști care lucrează în game development care au urmat o facultate de artă plastică și chestii. Mai fi un artele de la... Exact, da. Dar bine, altă parte este că nu cred că aș fi intrat la nicio facultate din România pentru că nu aveam un portofoliu și cunoștințe destul de... Da, cel puțin un artele se bazează foarte mult pe tradițional. Exact, da. Acolo înveți principiile astea de artă. Am căutat o facultate și am descoperit că în Anglia pot să mă duc. Și acolo am aflat că îmi trebuie și un fel de diplomă sau atestat să spună că, hei, știi să faci ceva cu un creion pe o hârtie. Okay. Și da, am decis să merg la Școala Populară de Arte din Brăila, unde am făcut 3 ani în 2 ca să primesc o diplomă. Le-am zis, îmi trebuie diploma în 2 ani. Vă dau banii pentru 3. Nu știu ok cu asta? Și eu zis, da. Și eu zic, absolut. E convenabil. Da. Scapă de mine cu un an mai devreme. Da, ai jucat-o bine, da. E castrată, da, e gras. Nu, eu am vrut să port ochelari. E pe nebă. Da, pe bune, am... Da. Și aveai ochelari cu sticlă. Da, exact, adică mi se părea că oamenii consideră că sunt mai inteligenți și mă iau mai în serios dacă port ochelari. Eu port ochelari din clasa a 10-a sau a 11-a și imediat mi-a zis, stai, uite, îmi pare mai deștept. Păi vezi, e o chestie și acolo, da. Da, și mi-am însușit 100% ochelarii. Ajută și să vezi.
și asta. Dar în principiu te face să pari deștept. Da, exact. Ok, și după școala asta de făcut-o în Brăila 2 ani în loc de 3, ce a urmat? Bacul și plecat în Anglia. Ok. Și acolo a fost super. Adică Unde mai exact în Anglia? în Stafford era facultatea, era la Staffordshire University, care avea practic campusuri în 2 orașe diferite, dar în Stafford era campusul de IT, engineering, chestii de genul ăsta. Ok, și profilul facultății era un profil anume sau era ceva? Ăsta era gen IT și tot așa, science, cursul de games concept design pe care l-am făcut eu. Ok. Era practic inclus în facultatea de știință. A avut ei o chestie acolo. ramură a facultății. Da. Deci, teoretic, în mod normal, dacă ai face arte, îi zice că primești un Bachelor in Arts ca diplomă. Eu am primit Bachelor in Science. Da. Deci sunt om de știință, într-un fel. Da, e mișto. Programator, artist, om de știință, adică ce nu pot să fac? Tu plecând din țară la o facultate în Anglia, ți-ai reușit să-ți faci prieteni pe acolo? Da. Nu în cel mai natural mod posibil. Povestește. Fiind acolo proaspăt venit, erau și alți străini, dar nu era nimeni din România, așa că nu cunoșteam pe nimeni și nu prea aveam vreun punct comun cu care să încep în afară de faptul că toată lumea era cam în același domeniu, într-un fel. A fost petrecerea de început de an, în care trebuia toată lumea să facă cunoștință, chestii, dar la barul facultății și băutură, știi cum e. Și necunoscând pe nimeni și neavând niciun fel de risc, pentru că ce ai de pierdut când nu te știe nimeni. Da, corect. Probabil toată lumea o să uite a doua zi oricum. Am decis să mă bag în seamă și imaginează că fiind o facultate de engineering și chestii de astea pe IT, nu erau foarte multe fete, din păcate, pentru toată lumea. Și am decis să mă bag în seamă cu singurele 2 fete din tot barul ăla, care să se cunoască între ele și să fie prietene. Și a fost o situație mai awkward, așa un pic, în care am discutat un pic așa și a venit și un prieten de-a lor care m-a colat gen, tu nu prea ai ce să faci aici, știi? Așa. După aia a doua zi au început cursurile și mi-am dat seama că la primul curs că în spatele meu stăteau fix tipele la 2 și tipul respectiv. Și ca atare am zis, băi, pe persoanele astea le cunosc. Și îmi trebuie prieteni. Trebuie să cunoști pe cineva. Așa că am decis până la finalul orei să vin cu ceva, să mă bag în seama, să încep o conversație, o dinamică acolo. N-am găsit nimic de zis până la finalul orei, dar trebuia să o fac. Mi-am propus să o fac și am zis și m-am ridicat în picioare, m-am întors la ei și am zis, hei, ne-am cunoscut ieri și suntem la același curs, tare, nu? Și suntem în același cămin, mișto. O să fim prieteni de acum încolo. Deci, în mod ciudat, nu s-au opus. Ce consider că ai învățat cel mai important la școlile astea? În special în Anglia. În Anglia. Cel mai important, să mă descurc singur. Okay. Asta a fost. Nu că nu ne-ar fi predat ce trebuie, dar ce mi-a plăcut acolo, de fapt, este că îți dădea un punct de plecare și era foarte practic tot ce ne spuneau. Adică teoria a fost inexistentă în mare parte. Okay. Și profii întotdeauna îți dădeau un punct de plecare, îți spuneau cum să faci baza și mai departe trebuia să aprofundezi tu. Și practic îți dau niște piste și un context în care exact, da. Și asta a fost mișto că s-a extins la toate cursurile pe care le-am făcut, care erau destul de variate. Adică erau pe parte de 2D, pe parte de 3D, tehnice, mai creative. Fiecare, adică am avut așa cum să zic, o experiență vastă acolo. Dar sincer aș zice că nu e absolut necesar să faci o facultate, să zic așa. O parte din ce am învățat, o mare parte din ce am învățat putea să fie învățat singur,
dacă cu destul disciplină și niște Google search. Da, sunt de acord cu tine parțial, dar ce-ți dă facultatea și versus a învăța singur, e fix contextul ăsta în care tu vorbești cu oamenii, o să trebuiască să-ți explici ideea și să rezolvi niște situații sociale, nu? Pe când dacă înveți singur, nu întâmpini. Da, adevărat. Și competiția ajută. Da. Adică nu neapărat aprigă sau ceva, dar când ești cu mai mulți studenți, mai mulți colegi, automat încerci să faci puțin mai bine ca celălalt și... Sau să lucrezi împreună, să înveți Sau să lucrezi împreună, da. Adică toate skill-urile astea mi se pare că le oferă facultatea, chiar dacă poți să te plângi că nu-ți dă mură în gură și îți dă doar niște piste și ești doar bombă pe nimic ăsta. Eu, de exemplu, am terminat Mincu și pe diploma mea scrie designer și asta e mișto, că ce am învățat cumva se aplică și în gaming, când proiectezi, faci level art, asset-uri, toate principiile se aplică, dar cel mai important că am învățat să-mi susțin proiectul, cum a fost la diplomă, care a fost când îmi susțin diploma în fața unei comisii, e prima oară când lucrezi la un proiect 3 luni și susțin în fața la 6 oameni care au experiență de 30 de ani și înveți cumva să gestionezi emoțiile alea și ce să le zici relevant, practic. Mi-am dat seama că nu trebuia să le dau eu o chestie, să le zic o chestie, să le cer aprobarea și mi-am dat seama după că eu practic, eu le ziceam ideea, eu îi învățam pe ei, eu le prezentam ce m-am gândit eu, nu vreau aprobare. Da, exact. Și chestia asta am învățat-o, mă rog, după ce am avut experiența asta. Ce ți se pare mișto să lucrezi într-un studio indie? Păi, cred că prima chestie, adică cea mai evidentă, e că ai un simț de apartenență față de proiect. Ok. Și, într-un fel, e copilul tuturor, așa, unora mai mult ca altora, dar ideile pe care le ai sunt mult mai ușor de transmis și discutat, ai o opinie care e validă. Ok. Și, practic, tu contribui direct la dezvoltarea... Da, exact, da. Și varietatea. Că fiind o echipă mică, nu prea putem să ne specializăm, deci trebuie fiecare să fie cumva generalist și nu te plictisești. Știu că voi deja ați lansat 3 jocuri, Action Squad, Door Kickers și Door Kickers 2. Cât de greu e să ajungi să termini jocul și care este secretul de a avea succes? Secretul încă nu l-am aflat, dar când o să aflu o să fii prima persoană pe care o să o anunț. În principiu, a fost o combinație de noroc și coincidență și skill. Noroc și i-am notat. Aha. Game designerul și cofondatorul Dan era cunoscut deja, avea un fel de following în zona asta de strategie militară, lucrând fiind de fapt lead-ul la Silent Hunter 3, parcă, la Ubisoft. Și când au început firma și au anunțat proiectul ăsta, avea deja un fel de fanbase acolo. Deci asta a ajutat foarte mult. Deci el avea cumva o comunitate și avea... Exact, da. Și era foarte prezent pe forumuri și chestii de genul ăsta. Și când, jocul fiind și el tactic și strategie, a beneficiat de following-ul ăsta care, în mare parte, a avut succes din word of mouth. Adică, așa a devenit cumva cunoscut. Practic s-a promovat singur jocul. Cumva, da, în principiu, pentru că noi nu prea facem marketing. Ok. Ceea ce nu e un lucru bun, dar da. Bine, cred că sunt și niște costuri suplimentare când vine vorba de marketing și o strategie. Da, sunt, pe care le evităm intenționat. Cumva ați găsit un workaround la asta, ceea ce mi se pare mult mai mișto. Să-ți promovezi jocul așa, gen să ai fani adevărați, gen pe care poate și cunoști personal și eu ea să-ți împrăștie. Da, asta e că, și ce spun fanii noștri, că le place prezența noastră mai personală în comunitate și că vorbim direct cu ei. Da, asta e mișto. Top 3 jocuri EVA care ți-au plăcut sau te-au marcat sau ți-au marcat copilăria. Multe mi-au marcat. Top 3 e bine, poți zici top 100 dacă chiar nu. Ok, deci nu. Să scoți o listă așa. Nu, pot să le... Și nu e o chestie de gen cele mai bune jocuri, ci ce m-a afectat pe mine cumva. Half-Life 2 a fost
cred că și în continuare cel mai mare impact asupra mea. Ce anume din... Felul în care a fost primul joc first person shooter care a prezentat diferit ideea asta de story. În care tu erai personajul nu vorbește, nu ți-ai niciodată controlul camerei și tu ești acolo, unde se întâmplă acțiunea, tu te uiți și simți că tu ești acolo și tu faci parte din poveste. Celălalt este Unreal Tournament 1, pe care l-am jucat. Un shooter? Da, tot un shooter, cred că am o chestie cu tine. Ok, hai să vedem și pe a treilea. Da. Și da, Unreal Tournament 1 a fost jocul pe care l-am jucat, cred că cel mai mult timp. L-am jucat 6 ani de zile pe primul nostru calculator. Ok. Nu jocul full, am jucat demo de la revista Level, dacă ții minte. Revista Level de gaming din România, Da, că aveau asta. CD-uri Da, și aveau demo-uri. Și primul disc pe care l-am avut era cu Unreal Tournament 1 și am jucat demo-ul ăla 6 ani de zile, că era singurul joc care mergea bine. 99. Da. Și nu puteam să joc multiplayer. Deci am jucat singur 6 ani de zile jocul ăsta împotriva calculatorului până când nu mai putea să mă bată calculatorul. Mamă. Da. Da, pe așa când joci un joc destul de mult, practic depășești, oamenii au testat jocul când l-au produs și tu practic depășești timpul care ai investit în testing și tu poți să-l bați, începi să înveți și glitch-uri și grafica este wow. Da, este, în perioada aia era incredibil, adică era cel mai frumos joc pe care puteam să-l joc și să meargă pe calculatorul respectiv. Da, pe cam asta era grafica pe vremea aia. 99, wow. Da. Și al treilea joc, cred că îți mai datorez unul. Asta e al treilea e mai greu. Trebuie să poți, dacă vrei, poți să te gândești un pic. Ok. Time's up, trebuie să-mi spui. Ok. O să spun că al treilea... Da, știi pe ăsta care tocmai a apărut aici? Oh! Da! Da, Witcher 3. Colegii mei de la caractere au reușit chiar au colaborat și au făcut, cred că au făcut chiar 3 caractere. Tu știi, Geo? 3 au făcut? Pe Carantir și pe vreo 2 generali. Da, Și Dandelion? Ăia 3 din Warhammer. Și Dandelion, da, corect. Dandelion, da. Stai să ne faci. Se duce să o jucării. Da, deci eu nu eram în echipă pe vremea când Țelul s-a lucrat la Witcher 3, dar sunt mândruț așa, chiar dacă nu am făcut eu personal nimic. Bă, e un motiv de mândrie, adică gen am participat și noi așa ca gen la nivel național. Măcar eram un dar... fanbase acolo, știi? Și da. Adică am trăit puțin vertiginos prin munca voastră. Da. Știi că am zis de Level? Da. S-au relansat acum un an sau 2 îi zice nivelul 1 acum. Și asta e o chestie destul de tare pentru mine personal, că citeam revistele lor când eram mic. Acum că s-au relansat, au avut un articol despre Door Kickers cu artwork-urile mele în el acolo și a fost mișto să vezi revista nivelul 1 cu... Ia vină, Valvi. Ce-i de la... De unde ții tu inspirația? Ai niște artiști pe care îi urmărești sau ai niște obiceiuri pe care le faci recurent, să te uiți la anumite știri sau... Loish, îmi place foarte mult cum, în principiu face ilustrații. Loish? Loish, da. L-O-I-S-H. Nu văd de... Lois. Da, ea e, da. Îmi place foarte mult stilul ei. Am încercat să-l reproduc așa ca să-l învăț, să studiez de fapt. Dar nu sunt destul de curajos cu liniile mele cum e ea. Băi, da, asta face diferența dintre un artist bun și un artist, stilul ăsta super... Da, cu încredere, știi? Da, exact, asumat. Pare că ar fi așa, gen super rapid, speed paint și cumva din niște strocuri creează ceva, da. Dar asta e și aici și măiestria, știi, că poate să și asume toate chestiile astea pe care... Exact, da. Dacă ești timid, nu le faci, cu pare greșeli. Am și o listă de
persoanele care dau follow. Cum ar fi tipul ăsta super tare de la Door Kickers 2. Cu ce Bă, n-am auzit de el, nu știu. Am auzit că este art director. Nu arată, dar ok. Da, este modest. Da, asta e cea mai tare chestie care îmi place de la el. Da. Animația care trebuia să fie o chestie scurtă și a ajuns să fie o chestie lungă. Dar e mișto că se lupează tare și super dinamică. Da. Păi asta... Practic, chestia asta a fost că trebuia să... M-a comis Andreea de la RGDA să fac o prezentare la DevPlay. Și a fost... Ar fi fost prima prezentare la nivelul ăla pe care am, sau de fapt la orice nivel pe care am făcut-o vreodată. Da, a insistat destul de mult încât și e foarte greu să-i spui nu, Andrei. E foarte greu. Încât am zis ok, bun, și o să fac pe ceva pixel art, știu, de ce nu? Că lucram la Door Kickers Action în perioada aia. Și atunci, cu ocazia jocului lui, am învățat să lucrez și eu în pixel art, ceea ce, apropo, foarte fun, interesant. Am văzut prezentarea ta, mi-a plăcut. Mersi, ești generos. I was playing God of War at the time, and somehow I came up with the idea to do a fight scene with Kratos and a troll in the same pixel ratio as Action Squad. This is kind of what came out. Mi-am dat seama că ești fan God of War și pentru că l-ai făcut pe Kratos în stilul Hades. Care încă un joc super mișto. Da. Recomand cu căldură. L-am jucat, încă din Early Access l-am jucat. Așa, haideți să-ți mai arăt niște artiști pe care... Chiar? Presupun că de Jama Jubarev ai auzit. Jara Juber. Sincer? Jarabev. Jurabaev. Sincer, nu. Sau poate, dar nu știu sigur dacă... Ăla arăta... Eu zic Jama Jubarev din repeziciune, dar asta e Jurabaev. Mandalorian? A făcut chestiile alea de la final de serial. Ce mișto. Da, face niște chestii super tare și chiar are un pachet de ăsta de alpha-uri pentru clay models. Foarte tare. Da. Asta toate în ZBrush? Da. Super. Da, sunt foarte faine. Seamănă puțin cu, adică gen în stilul la ce ai făcut tu cu statuia aia? Cu statuia aia, da. Nu se compară. Ești modest. Și dacă ar fi să, uite, știi că Steam îți numără ore, de câte ore te-ai jucat jocul ăla și o să vezi acolo, te-ai jucat jocul cu tare mii de ore și ești, dacă stăteam în ZBrush atâtea ore, acum era mult mai bun. Și niciun software care să zică, uite mă, ai stat în ZBrush și 1000 de ore sau ai stat în Maya nu știu câte ore. Asta nu există, ar trebui să existe. Ar trebui să existe. Să te facă să te simți mai bine, bănuiesc? Da. Și Steam-ul să te facă să te simți mai rău, că te-ai jucat, da. Să fie și altă platformă să te facă să te simți bine că ai muncit. E o idee. Poate chiar Steam ar trebui să aibă asta. Hai să facem o aplicație. Da, chiar. Și să ne îmbogățim. Păi nu. Da. The next generation of digital human powered by Unreal Engine. Cât de bine ai făcut. Are high fidelity digital characters created by you, the user. Ți-e frică că ne fură joburile? Nu, eu nu cred asta. Nici eu nu cred asta. Tehnologia poate să meargă până într-un punct. Ne eliberează timpul. Exact. Poate să fie, asta e o unealtă pe care o să o folosim. Fii sincer, când intri într-un joc cu character creation, mișto, câte ore pierzi? Asta e cel puțin 3 ore. Da, minim. După ce dau start, nu, trebuia să schimb ceva. Stai, nu-mi place nasul. Asta e, practic, chestia asta. Partea bună e că dacă lucrezi la chestia asta, poți să pui ca ore de muncă. Da. Da, oricum. Eu nu sunt îngrijorat deloc. O să ne ia locul. Bun. Nu am găsit, nici n-a căutat foarte tare, cinematicul din care fac parte prin screen-urile astea care arată absolut demențialul. Ce frumos. Da. Practic când mă uit la chestia asta, caut greșeli, să găsesc ceva, să găsesc ceva, ce ai greșit. Nu ai ce să găsești aici, greșit. Și nivelul de detalii e absolut wow! Bine, adică personal îmi plac foarte mult chestiile astea foarte realistice, mi se pare că e un volum de muncă foarte mare, dar tot, cum să zic, gravitez către chestii mai stilizate, mai cartoony, așa. Da, bine,
Mie personal mi se pare mai greu să faci chestii stilizate, că e așa cum este în cazul artistei Louise Van Barle. Scrie Lois aici. Da, păi ea își spune Lois pe... Bine, whatever. Da. Dar e mult mai greu să faci ceva de genul ăsta, practic, dacă faci ceva super realist, ai ca referință realitate. Da, exact. Și poți să zici, bă, am făcut o treabă bună sau n-am făcut o treabă bună. Dar în cazul unei chestii stilizate, Da. e altceva care nu poți să compari cu nimic. Ori arată bine, ori nu. Cum e chestia asta? Da. Stilizată. Incredibil. I-am mai găsit ceva super blană de la ea. Blană. Super blană. Cum e tipa asta pe ciupercă. Îmi plac portretele foarte mult. Da. E obviously, nu e realist, dar e mișto cum a stilizat părul sub formă de pamblică și cum a și ales culorile și cum a stilizat personajul, cum a ales curbele. Cu toate astea contribuie după aia să zici, da, mă place. Exact. Grand Space Opera Light Age a fost ultimul challenge de pe ArtStation. Mă rog, super multe submission-uri, dar asta arată absolut demențial cum arată materialul ăsta. Da. Am zis că e făcut de AMC. Da. Deci că n-am făcut de noi. Am zis prima oară, cineva a participat AMC-ul. Am o idee acum. Putem să ne jucăm un joc super șmecher. Se cheamă Door Kickers 2. Ce zici, te bagi? Da. O să trebuiască să dezamorsăm o bombă. Sau poate chiar 3. Nu-mi place să joc, dar... E în regulă. Mi-arăți tu cum se face, că... Te țin eu de mână tot drumul. Ok, dar nu mă judeci, da? Nu te judec. Îmi place cămașa ta. Și mi-mi place cămașa ta. Și îmi place și cum îți părul, că mi se pare super convenabil, da. E practic. De exemplu, de ce nu te tunzi? De ce n-ai părul scurt și ai coc? E o întrebare bună. Răspunsul este de fapt că am zis să văd cum mi-ar sta cu părul puțin mai lung când eram aproape chel. Și am uitat să mă opresc. Eu am o poveste mai bună. Taică-miu mi-a tăiat urechea când eram mic. Și el mă tundea înainte de școală, știi? Duminica mă tundea. Și mi-a zis, hai mă că te tund eu, nu vezi cum îmi stă părul? Și am zis, bine. Și mă rog, mă tunde și tot timpul aici la ureche era o zonă de-asta. Trebuia să-mi țină urechea și să-mi facă decupajul ăla frumos, știi? Și odată mi-a tăiat urechea. Și m-a luat cu leșina, a început să curgă și am zis, gata, nu mai mă tot niciodată. Și am mai trecut vreo 3 săptămâni, arătam, îmi crescuse părul în cap așa. Și a zis, mă, te tund iar, nu vezi cum arăți? Și am zis, bă, dar nu mai tai urechea. Și am zis, bine. Bă, și mi-a tăiat urechea fix în același loc. Și am zis, gata, nu mai mă tund. Și mi se pare mai ok că mă trezesc dimineața și mi le prind în coc și gata, am terminat. Și prietenii mei știu, bă, am programare la frizer, și eu n-am problema asta, e super. Da, deci pot să zic, bravo. Ei, știu pe ăștia. Aha. Așa. Ok. Asta cu bomba ar trebui să fie pe aici. Bombă, așa. Bomb threat. We can do this. 3 stele. Și la ăsta trebuie să dezamorsăm o bombă, să nu ne moară niciun trooper Ok. și să încercăm să evităm civilii. Ok. Intrăm în fază de planning și acum trebuie să ne gândim cum vrem să facem. Avem o intrare pe aici. Singură sau poți să spargi ușa asta? Sau poți să spargi acolo. Poți, dar e riscant. Acum, de ce ți-am zis să pui alfa? Pentru că eu urmează să explodez ușile astea aici și atunci o să distrag atenția ăstora de aici. Ok. Și practic ăștia ai tăi nu o să se miște decât când o să le dai tu comanda. Practic trebuie să apoți cu mouse-ul aici, nu? Exact. Și o să dai comanda când, când dau eu bravo, tu o să dai alfa. Zici că să mă duc. 2. Ok, asta o să păstrez așa. Da, bomba este dezamorsată. Ok, și acum trebuie să scăpăm de toți teroriștii. E o bombă în casa acolo. Sau omoară-l pe gemuleț. Perfect. Am făcut cumva. Hai să vedem. Uite, avem una interesantă la Extreme Rescues, The Handover, unde avem și un râuleț și un pod peste. Alright. Avem câte un singur om fiecare, dar tu poți să o controlezi și pe Agent Fergie. Ok. Ea e cea care trebuie să
discute cu teroriștii sau, mă rog, să plănuiască capcana, de fapt. Și a început negocierea. Am pierdut staticul, am murit și Fergie, am murit și eu. Deci acum poți să faci planul. Planul este să-l ținem pe ăsta în viață, Și tu ce o să faci? Dai un flash acolo? arunc un smoke, eventual să nu tragă în ostatic, Ok. și după aia vedem ce se întâmplă. Ok. Hai să-i dăm cu Eu bătaie. o să-l țin silent pe ăsta și pe aia, până aterizează... Uite, tu poți să arunci o grenadă aici undeva, să nu nimerești ostaticul. Cam așa, cred că e ok. O să fie în smoke și pe aia noi ne băgăm în cover-ul ăsta de aici. Bun, Dar trebuie să mergem să-l luăm repede. Da, hai să vedem. 3, 2, 1, 2. Ok. Omul e protejat. Ok. Ok. Am pierdut un static acolo. Apare mai era un static. Ce s-a întâmplat? A murit cine trebuia să moară? Am pierdut ambii statici. Dar nu trebuie, dar nu avem nicio cale de stealth cu cuțit. Avem ceva, dar problema e că ăștia fiind aproape unii de alții o să vadă dacă moare unul. Ai arme cu silencer. Dar Am 6 stele. da, poți să iei ceva. Da. De ce se întâmplă? A murit. Da. A fost un dezastru. A fost un dezastru. Hai să încercăm alta. Da, acum o facem. Acum, adică Pentru asta ne-am antrenat. Da. Am fost în armată. Da. N-a fost. Ok. Bun. Trebuie să găsim 3 bombe, cred. Alfa și... E de cu spart uși aici. Trage atenția un cățel. Babi? Babi? Da, Babi. Babi. Mergem. Am pornit. Nu a început misiunea. Nu? N-am început bine? Nu. Au fost. Bun. Hai să mergem. Fugi, nu contează. Trebuie să dezamorsăm bombele alea. Mi-am pierdut 3 oameni. Ok, mă bazez pe tine. Ai dezamorsat bomba? N-am făcut nimic. Să strigem, mă. Hai că ai timp. Ai timp să ajungi și la aia de sus. Așa. Cap the red wire. Du. Bomba unde e? E aici undeva. Babi, ce facem? Uite puțin aici, ce zici, dacă zici să intru pe ușa asta de jos? Aici? Cu copiițe drăguț. Ce tine casă, e găsit. E împlinit. E așa? Ești împlinit? Oh shit. Am murit ăla care dezamorsa. S-a dus. Aia. Oh my god. Uite asta pe nemernicul. Am un joc bun de pe vremea copilăriei mele. Da? Chiar am zis un joc mai bun. Nu, n-am vrut. N-am vrut să spun asta. Da, e adevărat. Așa. Un joc. Da, în care să fie mai competitiv, știi? Este vorba de Guilty Gear. Știu de Guilty Gear. Da, nu este varianta aia inițială, care era pixel. Asta Era varianta mai nouă, e cumva 3D. Da, e 3D cu ceva 2D. Cred că, da, ei zic 2.5D. Da. Îmi plăcea mai mult full sprites, pixel, 2D, era mai ok. Din ce am văzut, asta arată destul de ok. Păi mă deranjează că n-au băgat toate caracterele și cred că din cauza faptului că era mai mult de muncă să le facă și stilul ăsta. Gata, mai băgăm o pisă. Mai băgăm o pisă? Hai. Hai, eu sunt? Da. Bun.
Ok, stai, nu, eu sunt acolo, da? Da, e bine. Ok. Bun. Din ce știu eu, ei au făcut modele 3D Așa. și animațiile le-au făcut cu intenția să arate ca animații 2D, da. Boob Physics. Da, arată aia anime-uri legit. Și mi se pare că limitează și frame rate-ul, vezi, la animație. Deci tu ești doctor. Haide, super combo! Bombă. Ne luăm pe amândoi. Shit, sunt aproape mort. Bat to the face. Hai, mi-am dat seama cum o fac. Pot să spamez acum? Nu pot. Bă, da pot. Sudden death. Bă, mor, bă! De ce nu mori? Uite cât îți mai trebuie, nu cred. Vrei să mori? Sub ce capache? Uai, what? Nu iau eu sau ce iei tu? Nope. Ni la loc. Am bătut. Hai să jucăm pe 5 lei cu ce zici? Sunt la fel, doar că au cămașa diferită sau ceva. I'm so fast. Uite, nu este niciun combo. Sto? Ce diferență. Ochelaristul. Hai să vedem. Oh, da. Asta sunt. Oh, atât de cool. Atât de cool. Să nu zici că e practic Johnny Cage din Mortal Kombat? Ar putea fi o paralelă. Intrarea Asta trece orice limită. Da, e mult mai cool asta ta. Intrarea. Am pus niște ochelari. Tu ai două săbii care putesc. Practic am doi drăgușori care de care. Da, chiar așa. Wow! Cum a trecut sabia aia prin tine? E din cauza Așa, ochelarilor de soare. Tu pândești și eu încerc chestii? Da. Ok. Stai așa. Aia, nu, nu mi-a ieșit. Stai așa un pic, stai un pic. Stai să arăt ceva. Mi-e frică de... What the fuck? Ce-a fost aia? Ok, hai să vedem. E gata? E gata Hai. să o iei? Nu. Button mashing. Oh my god! Nu pot să cred că rezist. Nu se poate. Ce se întâmplă? Aruncă cu bani în mine. Arunc cu bani în tine. Mă lași în pace dacă te arunc cu bani în tine? Yes! Git good boy. Data viitoare o să pierd mai încet. A fost un meci ok, a fost. Da. A fost ok. Și o mai dăm. Parte în parte. Adrian, mersi că ai acceptat invitația noastră. Nu mi-ați dat de ales, dar
Da, da, răspuns corect. Mă bucur că am petrecut timpul ăsta, ești un tip super. Right back at you. Ca și țuica asta, super. Hai noroc să trăiești. Fie într-un ceas bun. La mai Bine, multe. sănătate. Să tot bem, să ne vedem, să fim sănătoși, să fie bine, zic, ca să nu fie rău. Am greșit ritmul. Te-am încurcat eu. Mai încurcat. Fuck, eh? Takes two! Stai să-mi acordez instrumentul. Da. Mame mimo. Super, asta a fost un jam. Asta e finalul. Băi, Marius, Hei. mersi de invitație. Mersi că ai acceptat invitația. Și mi-ai dat blue screen. Ce stai asta, nu?